Fresh, nu la Comic-Con, pute aici numai aton. Am cash și nu vreau să joc la cutiile astea care-s doar noroc. Bună ziua toată lumea și bine ați venit la Comic-Con. La intrare aparent ai voie cu sticle, dar numai dacă sunt sigilate. Chiar nu înțeleg regula asta. Și pentru prima dată după 3 ani am primit brățara de hârtie. Pentru că am luat doar o zi și o să vedeți de ce. Cel puțin acum pot să o dau jos ca să nu mă mai judece oamenii în autobuz. Primele lucruri pe care le-am văzut când am intrat au fost aceleași lucruri pe care le-am văzut și anul trecut. În afară de costumul ăsta de doză de cola, la SGR au pus un joc de darts. Oare ce câștigi? O sticlă reciclată? Pe bune, de ce totul trebuie să aibă un joc de noroc? O să vedeți mai multe lucruri de genul ăsta pe parcurs ce mergem. Nu cred că am mai văzut standul ăsta de tricouri, deci puteai să cumperi niște modele noi spre deosebire de ăsta care a fost în fiecare an cu același modele. Un tricou costa în jur de 80 de lei. Aici era un stand cu chipsuri din Coreea, cred, și niște sucuri care costau 20 de lei. La zona asta cu Japonia aveau niște calculatoare cu jocuri la care puteai să joci un joc și să dai opinia ta dezvoltatorilor din Japonia. Uitați jocurile, poate recunoaște cineva ceva. Aici încă vând niște suporturi de cană printate 3D la 10 lei, dar măcar nu mai vând figurinele alea ridicol de scumpe. Deși tot nu-mi place ideea că vinzi chestii pe care oricine poate să le facă cu o imprimantă 3D, adică nu-i nimic special. Și iarăși, standul ăsta cu cutii misterioase. De ce să cumperi direct ce vrei când poți să dai 75 de lei ca să ai o șansă să primești ce vrei? Pe bune, sunt 10 de standuri de unde poți să cumperi orice. Emergency Cosplay Rescue. Asta e amuzant, n-am mai văzut asta. Wow, cât de multă lume, mă întreb la ce se uită. La nimic. La scenă, McDonald's sponsoriza cu Grimace Shake. Only Sigma in the Mecha Arena. Nu știu ce e Grimace, dar știu că ăsta e încă un joc de noroc la care câștigai. Nici eu, nici băiatul ăla nu știm ce e. Iată că am aflat și ce e Grimace. Ușor tata e Grimace să nu-ți rupi spatele. ING are exact aceleași chestii ca anul trecut. Apropo, stai puțin, despre ce mai e Comic-Con? Ce treabă are ING, o bancă, cu Comic-Con? Și nu sunt singurii care nu au legătură cu nimic, dar ne-am obișnuit și am ajuns să trecem cu vederea chestiile astea. Iată un magazin pe care nu l-am mai văzut și vând cutii norocoase. Aveau totuși niște chestii oarecum interesante, cum ar fi coșul ăsta cu jocuri vechi, însă majoritatea erau doar gunoaie care nu merită deloc prețul ăsta. Dar de fapt, cam ăsta era tot magazinul. Lucruri vechi, la suprapreț, doar pentru că sunt vechi. Game Boy-uri zgâriate la 520 de lei, o telecomandă de Wii zgâriată la 130 de lei. Apropo, eu am cumpărat un Wii întreg cu tot ce trebuie la 150 de lei de la târg. Poate o să fac un video despre el cândva. Ceasuri cu jocuri la 120 de lei. Și nu vă gândiți că era ceva smart. Nu, doar apăsai un buton și se aprindea. Tot la magazinul ăsta mai avea un joc de Pong, Pac-Man și Pinball. Astea erau destul de interesante, n-am mai văzut. Apoi mai era un magazin lângă cu foarte multe plușuri. Totuși mi-e teamă să aflu cât costa unul. Nescafe, exact la fel ca anul trecut. O zonă doar cu jocuri de curse, fără nimic special, la care se vede că personalul plătit de acolo era foarte implicat. Și Ursus Cooler care au zis, nu e de ajuns că le dăm oamenilor o dependență de alcool. Haideți să le dăm și o dependență de jocuri de noroc. Mai era și un stand Wacom cu tablete grafice. Ăsta chiar simt că se potrivește, deoarece sunt mulți artiști interesați în chestiile astea. Ia uite, dar nu e bun ăsta, că are AI. Mueller. Și uitați câți oameni spălați pe creier cu porcăria aia de joc, doar pentru un iaurt. Iar, pe lângă colțul japonez, acum avem și colțul chinezesc, cu toate activitățile astea. Acum și HyperX are un stand la care poți să le faci promovare ca să ai șansa să câștigi niște căști de 770 de lei. De ce ei au plătit 770 de lei pentru atâta reclamă? Sincer, îi felicit. E chiar genial cum au putut să păcălească lumea să le facă publicitate pe gratis. O grămadă de kendame, nu înțeleg cum au devenit populare din nou. Este atât de plictisitor Comic-Conul ăsta, încât ar trebui să pună Subway Surfers pe ecranele astea. Și ce ne-a dat băiatul ăsta? Nu! Nu sunt alergic la muncă. Munca e peste tot. Apă potabilă. Abia curgea, dar oare era bună? Ia zi cum e. Păsta medie. Măcar nu era caldă ca acum 2 ani. Să ne uităm și la zona artiștilor, care cred că e ultima zonă unde sunt niște oameni și nu doar corporații. Iarăși eu nu prea cunosc multe dintre personajele astea, deci am să vă las să vă uitați la videoclip. Mulți dintre artiștii ăștia se repetă, dar e bine că vin cu tot felul de chestii, le mai schimbă în fiecare an față de magazinele astea de tricouri și de alte lucruri care vin în fiecare an cu aceleași lucruri. Totuși am impresia că au fost niște artiști noi, dar anul ăsta n-am văzut-o pe România ce an, dar aparent a fost doar că în altă parte. Oricum, mai bine. Am mai fost și pe scenă unde puneau întrebări unor actori. Era clar foarte interesant pentru toată audiența un alt joc
la SGR ca să câștigi o pungă? Un loc dedicat acestui joc Black Myth Wukong și cei care înving un boss vor avea șansa de a primi un premiu surpriză. De ce totul trebuie să fie șansă, surpriză, mister? Tastatura Red Dragon cu ecran smart afișează tot ce contează. Ce poate să conteze pe o tastatură în afară dacă ai caps lock-ul pornit? Săracii copii nu au calculator acasă. Asta e unica lor șansă să se joace Roblox. Și au complicat tombola de la PC Garage. Ce trebuie să fac să mă înscriu? Faci două activități aici la noi, uite, poți să te înscrii pe Instagram dacă vrei. N-am Instagram. Nu? Nu? Deci, acum ați înțeles de ce am mers numai o zi? Poate că unii o să se supere pe mine că nu am pus accentul pe cosplay, deoarece ăsta e scopul Comic-Conului, iar eu sunt incult și nu m-am uitat la 10.000 de seriale. Dar întrebarea mea este, de ce singurul loc unde ne strângem să vedem cosplay este unul împânzit de jocuri de noroc și corporații? Prin urmare, cu excepția cazului în care o să văd o schimbare majoră pe harta publicată cu câteva luni înainte de eveniment și în ciuda a cât de multe vizionări și abonați fac din seria asta, eu nu voi mai participa la Comic-Con. Acest eveniment a devenit doar un festival de corporații presărat cu o alee a artiștilor pentru a justifica numele. Dar vreau să aud și opinia voastră. Voi ați fost dezamăgiți la fel ca mine sau v-ați distrat în alte moduri? Aștept orice opinii sau întrebări în comentarii. Și cu șansa asta vă anunț că o să mai fac episoade din seriile Căutori Populare Mag sau Jocuri de 10 lei. Și poate o să încep și niște serii noi. Când o să mai postez, asta e altă întrebare. Dar îmi place să fac chestiile astea, deci o să le fac cândva. Eu am fost gazda dumneavoastră. Noapte bună!